Salutare! Vă prezint aici moneta mea Shimano Stella 4000 model SPE. A suferit o defecțiune. Am trimis-o la importatorul oficial Shimano România. Aceasta este nota de constatare a defectului. Prin prezentare facem așa, am încadrat eu aici cu pixul, filet stricat la manivelă și la pinionul central, drive gear. Se datorează unui montări de montări necorespunzătoare, adică eu sunt prost și nu știu să montez un filet. Nu e asta problema, problema este să vedem dacă este așa sau nu. Iau mâneta, te rog să vin aproape să filmăm un pic. Într-adevăr nu se înfiletează, filetul este stricat. Încercăm pe partea dreaptă cu aceeași manivelă, da? Filetăm ușor ca să nu stricăm, așa cum spun profesioniștii. Forțăm. Moneta merge. Rezultă că filetul manivelei nu este stricat. Da? Deci cei care au elaborat această constatare denotă o foarte mare lipsă de experiență. Las moneta aceasta aici și merg și iau alta de tot de mărimea 4000. Am aici pe barcă, aici îmi place mie să le țin. Ia uitați-o, manivela e aici, păstrată frumos, cum trebuie. Iau această manivelă de la moneta care am luat-o de acolo și încerc să o înfiletez în această monetă. Într-adevăr, nu merge, dă-n gol. Înseamnă că este stricat filetul pe această parte. Eu cred că cei de la Normark nici măcar nu au avut curiozitatea de a se uita în detaliu la această defecțiune sau... Da? Aceasta este moneta asta. Pe partea asta, să vedem, merge la moneta, da? Merge. Deci merge, da? Haideți să luăm și manivela de la moneta stricată, cea despre care au spus băieții ăștia de la Normark, lipsiți de profesionalism, că este stricată, așa cum scrie în constatarea lor. Și să o înfiletăm în moneta asta, da? Opa! Forță, strângem. Surpriză. Merge. Nu cred că sunt eu prostul. Așa că ne vedem în instanță.